Doamna Tatiana! Alo. Da! Bună ziua! Bună seara! Imagini, cum zic, față cunoscute! Da, cred că sunt cunoscute, că nu de mult m-ați văzut, așa? În surpriză pentru feciorul dumneavoastră. Memorie vizuală, memoria aceasta. Doamna Tatiana, eu mă numesc Rodica, dacă nu vă amintiți numele meu, și vin astăzi la dumneavoastră cu un mesaj frumos, de felicitare, de dor, de dragoste, de recunoștință din partea copiilor pe care i-ați adus pe lume și care i-ați crescut, niște oameni foarte frumoși, cu valori, frumoși la chip și la suflet. Vin cu un mesaj de felicitare pentru că astăzi este 8 martie, este ziua noastră a femeilor și sunteți o mamă extraordinară, iar copiii dumneavoastră au vrut astăzi, prin intermediul meu, să vă facă ziua mai frumoasă. Eu o să vă dedic o poezie scrisă din suflet, în general pentru femeie, ok? Vă dedic cu mare, mare drag. Înregistrez acest moment, o să vă rămână ca amintire, ok? Doamna Tatiana, primăvara a sosit, cu soare blând, cu rouă rece, înmuguresc din nou copacii. Timpul se scurge, viața trece, cântă din nou privighetoarea, înmoaie inimi reci ca gheața, iarăși a înflorit cireșul. Și ce frumoasă-i dimineața! Ceva îmi pare de mirare, că soarele-i mai vesel azi. Răsărită-o lăcrămioare, ele mă fac să nebunesc. Gândul meu acasă zboară, la codrii cu frumoși brazi, la țara noastră cu tradiții, ce-n amintiri mă copleșesc. Se apropie în stoluri cocorii, n-a înflorit grădina încă, dar ghioceii sub ninsori îi adun cu dragoste adâncă. Îi strâng în buchețel, femeie, în această zi frumoasă, să-ți scalde ochii tăi profunzi, să aducă liniște în casă. Femeie începutul vieții, femeie inimă, durere, femeia-i rouă în dimineață, ea e răbdare și putere, e sărbătoarea cea mai scumpă, e foc în toiul iernii, e rugăciune și cunoaște abecedarul rănii. De o iubești, ea-ți dă aripi, te face fericit, dacă n-o prețuiești, devine vis nedeslușit. Din zid de piatră, apă sfântă știe să aleagă. Privește atent în ochii ei și vei vedea o lume întreagă. M-am rătăcit printre cuvinte, le-am ales și m-am gândit să-ți aduc astăzi în dar ceva deosebit. Nu ai pe lume asemănare și nici în univers. De aceea mi-este foarte greu să adun dragostea mea în vers. De ești aproape sau departe, te port în gândul meu. Lacrimile tale toate formează un curcubeu. Povețe sfinte dăruiești cu atâta bunătate. Tu știi pe toți să-i mulțumești și ești mereu o noutate. Ești raza caldă a dimineții, ești har divin, ești sensul vieții. Ești cântec drag și armonie, ești pace, farmec, bucurie. Tu, suflet plin de bunătate, cum le reușești pe toate? Cu tine viața e mai frumoasă, cu tine e mai cald în casă, cu tine înfloresc mii de flori, în zeci și sute de culori. Să fii mereu apreciată, întotdeauna ajutată, nu doar în zi de sărbătoare. Zâmbește, ești rază de soare. Scumpa noastră mămică,
Venim astăzi să-ți mulțumim pentru dragostea-ți curată și pentru viața ce-o trăim. Pentru că ai fost mereu alături, la bine și la greu, pentru nopțile nedormite, pentru sufletul tău. Cald ca pâinea cea de casă, cu miros de busuioc, ce așteaptă să ne îmbrățișeze și sare azi din loc. Cele mai frumoase flori ți le trimitem azi în dar, pentru a ta iubire mare, fără de hotar. Florile sufletului, mamă, ce noi le-ai răsădit, nici când nu se vor ofili, vor înflori la nesfârșit. Ești mereu în piept, să știi, dragostea rămâne vie, de astăzi suntem cineva, ți se datorează ție. Oriunde viața ne-ar duce, te rog să nu-ți fie teamă, tot la tine vom veni, să ne trăiești, iubită, mamă. Doamna Tatiana. Mă închid cu pietate în fața dumneavoastră. Cu mare plăcere. De sensibilitate și de atâta. Vă mulțumesc din suflet. Să fiți sănătoasă. Mesajul de felicitare vine din partea fiicei Liliana și a feciorului Vitalie, care vă iubesc. Mulțumesc. Și care arde nerăbdare să vă cuprindă. Eu vă doresc din suflet. Mulțumesc. Să ajungeți acolo, lângă ei, cât mai curând. Să nu mai fiți singurică acasă. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat, că v-ați emoționat. Cu sărbătoare de astăzi și dumneavoastră felicitări. Mulțumesc din suflet. Mult ar fi rad de patra, mult, mult, mult și respect. Vă mulțumesc din suflet. Frumoasă mica despre dumneavoastră. Mulțumesc din suflet. Eu vreau să vă cânt acum, doamna Tatiana. Poate să vă dedic? Am să vă dedic. Da. Am un cadou muzical, o melodie de viață, de suflet, în care o să vă regăsiți, la sigur, și pe care vă cânt cu toată inima. Sper că am reușit să vă colorez ziua astăzi, să vă fac mai frumoasă, să vă las niște emoții așa, de neuitat. Se desprind pe rând și zboară foi din calendar și îmi pune fiecare viață pe cântar. Câte zile au fost mai bune, câte m-au durut, de nimic nu-mi pare rău, e al meu tot ce-am avut. Orice lacrimă își are sensul ei adânc, bucurii întâmplătoare m-au făcut să plâng. Orice zâmbet își păstrează dreptul la mister, uneori zâmbesc amar, dar mereu în suflet sper, în suflet sper. E atât de simplu, de nimic nu-mi pare rău. Câte mi se întâmplă să întâlnesc în drumul meu, câte rele bune mi-a fost dat să le trăiesc. Lume altă viață nu-mi doresc. Cu al meu suflet de femeie toate le-am trăit, m-am aprins ca o scânteie dacă am iubit. Am aflat al despărțirii gust câștietor, de nimic nu-mi pare rău, e al meu tot ce-am avut. Cu a mea inimă de mamă toate le-am cuprins, nopți de grijă și de teamă, bucurii de vis. Port în suflet talismanul cântecului meu, de nimic nu-mi pare rău, de o fi ușor sau greu, ușor sau greu. E atât de simplu, de nimic nu-mi pare rău. Câte mi se întâmplă să întâlnesc în drumul meu, câte rele bune mi-a fost dat să le trăiesc. Doamne, altă viață nu-mi doresc. Așa, doamna Tatiana, cu bunii, cu rele, este viața noastră. Așa frumos ați rezonat și cu poezia și cu, și cu cânticul, bravo, tot din suflet. Da, da, asta da, la sigur e din suflet. Uneori mă mai emoționez, mai greșesc pe alocuri, dar important că simțiți vibrațiile sufletului meu, asta e cel mai important. Da, contează pentru tot și pentru mine în special, dar mă rog, nu e chiar așa cum vrem uneori, noi ci zelat,
ceva lucrate, totul pornește de la suflet. Da. Și cu suflet. Și o să închei cu o melodie de primăvară. Lalele, lalele, cele mai frumoase flori. Astăzi vin cu un buchet imaginar pentru dumneavoastră. Flori de suflet, lalele, și nu vă cânt toată dacă vă grăbiți, doamna Tatiana. Vă grăbiți undeva? O bucățică, vă cânt doar o bucățică și drumul vă las să petreceți seara în continuare. O viață întreagă mereu îndăruiești, draga mea, dorul tău, liniștea și iubirea. Zi de zi mă uimești, fiindcă îndăruiești florile ce mi-aduc fericirea, florile ce mi-aduc fericirea. Tu îndăruiești, lalele, lalele, florile inimii mele. Îți mulțumesc pentru ele, pentru frumoase lalele. Îți mulțumesc pentru ele, pentru frumoase lalele. Să trăiască doamna Tatiana! Să fie sărbătoare în viața dumneavoastră în fiecare zi, nu numai la 8 martie, pentru că femeia trebuie cinstită în fiecare zi. Astăzi s-a împlinit visul cel mai dorit, fiindcă m-ai alintat cu iubire. Vorbe dulci tu mi-ai spus și în dar mi-ai adus florile ce mi-aduc fericire, florile ce mi-aduc bucurie. Tu îndăruiești, lalele, lalele, florile inimii mele. Ce minunate sunt ele, lalele, lalele, lalele. Îți mulțumesc pentru ele, pentru frumoase lalele. Doamna Tatiana, vă mulțumesc că m-ați ascultat. Vă îmbrățișez cu mare drag. Și sper vreodată să vă îmbrățișez, de ce nu, în viața de zi cu zi, în realitate. Eu vă îmbrățișez mult drag și sunt foarte recunoscătoare. Să vă dea Dumnezeu sănătate, zile senine și tot ceea ce vă doriți. Mulțumesc mult! La revedere! La revedere, cele bune! La revedere, vă mulțumesc! Și dumneavoastră vă mulțumesc frumos! Vă pup!